Marian, facem un mini podcast. Facem așa între flori. Da? Ca să nu facem o bucături și să ne lămurim exact pentru ce este fiecare plantă. Această floare, care este albastru mov chiar, cum se numește? Centaurea. Centaurea și? Este bună pentru respirație, tot ce înseamnă sistemul respirator. Este bună și în gătit, noi o punem și în decor. Și o mâncăm, e foarte bună. Este ușor amară, asta spune că este și pentru ficat și poți să folosești pentru... Coada șoricelului. Nu este ușor amară, este foarte amară. Tot ce ține de piele, de acne, în afară de negi, astea puternice, răni, arsuri, asta extern. Intern pentru respirație, pentru imunitate, pentru calmare, pentru digestie, că este amară. Această plantă? Lumânărica. Lumânărica. Poți să spui pentru ce este? Pentru bilă, pentru ficat intern, pentru decongestionarea florile, pentru decongestionarea căilor respiratorii, curățarea plămânilor, frunzele, mai ales pentru cei care vor să se lase de fumat sau au fumat, îi ajută foarte mult în curățarea lor. Frunzele, da? Frunzele, da. În special. Da. Și florile pentru digestie. Digestie. Dar florile le poți folosi și ca mască de păr pentru întărirea firului de păr și regenerarea lui. Sânzienele, avem sânziene, ca să le și vedem cum arată, galbene și albe. Pentru ce le putem folosi, Maria? Digestie, bilă și plămâni. Și dacă e să o luăm și pe partea mistică, protecție. Toată lumea își pune sânziene să-și protejeze casa, la cur. La colțurile... Da. Faci un buchet de sânziene cu o frunză de nuc și sunătoare și ți le agăți și busuioc. Și ți le agăți în casă, în intrare, și nu-ți mai intră niciun spirit rău. Și îți purifică și... Foarte tare, mulțumim, Marian. Da? Nu e aici. Cineva a măturat o terasă cu o mătură. Da. Unde-i mătura? Da, exact. Că vreau să mă duc să mătur la bucătărie, că eu n-am găsit. Acolo la casa aia cu... Avem aici, Șovăr. Sau ce? imediat, să-l arătăm și la cameră, că nu știm ce este și cum arată. Asta este șovârful, este... Oregano sălbatic. Este cam mov un pic, nu prea se vede bine la cameră. Ia să vedem. Hai să facem așa. Cum să facem? Să întoarcem camera. Ce vorbești? Nu, că n-am reușit. Acesta este șovârf. O floare mov sau oregano sălbatic. Gata, Marian. Te dau legătura. Ce facem cu șovârful? Condiment, în primul rând, foarte bun. În salate, în mâncare, pe carne, deci este super, super bun. Și e mult mai perfumat decât oregano de casă, oregano ăsta de cultură. Poți să-l pui la macerat în ulei și faci uleiul de oregano, care este bun pentru răni, pentru tot, antiseptic, e antiinflamator. Se poate și în ulei de floarea soarelui. Da, da. Că uleiul de floarea soarelui are vitamina A și C și este... Toată lumea spune să folosească uleiul de măsline, dar fiecare ulei are niște proprietăți. Și cel mai bine folosește un ulei de floarea soarelui, dar că nu este ulei nobil, asta este singura diferență. Ce înseamnă ulei nobil? Jojoba sau moringa sau... Astea sunt uleiuri nobile, rare. Uleiul de floarea soarelui este bun pentru toate tipurile de piele.
Tot. Și asta vorbeam și până la seară. De ce să folosim ulei de ăsta și nu de ăla. Avem aici sunătoarea despre care ne vorbește Marian. Planta Sfântului Ioan, Hipericum perforatum. Și este o plantă, în primul rând toată lumea spune că este o plantă antidepresivă. Dar ea nu tratează depresia, ea ajută organismul la nivel muscular să se relaxeze. Și îți vine relaxarea asta, este o detensionare a mușchilor. Și de asta îți vine cu calmarea și cu un podcast. Această plantă arată ca un mărăcine, dar nu e mărăcine. Ce plantă e asta? Cu flori? Asta este pălămidă. Pălămidă? Da. Dar ce folosim? Cum era? Pălămidă lucitoare de Doamne să iasă soare. Te ajută foarte mult. Cred că vrea să mergem pentru Paul și mai acolo. S-au strâns? Deci pălămida. Pălămida când e mică, e comestibilă. E foarte bună să o pui în salată, până când nu are moațele astea. Are niște frunze. Asta e ajuns la maturitate. Da. Care deja prima dată când este varianta de frunză este foarte hrănitoare. După aceea un medicinal pentru digestie, pentru că este amară. Și pentru curățarea pielii, dacă ai psoriazi, dacă te ajută foarte mult să faci păile astea. Eu pentru Noris. Avem aici o floare galbenă. Vulturea. Vulturea. Marian, poți să ne spui ceva despre vulturee? Este o plantă solară, dacă te uiți bine la florile ei, arată ca un soare, fix când desenăm noi o rază mai scurtă, o rază mai lungă și ține de digestie, tot ce este galben. Dacă e să o folosești la piele, ține de curățarea pielii, de îmbunătățirea organismului cu vitamina D, pentru că și sunătoarea, fiind tot așa o plantă solară care îi place foarte mult soarele, să o găsești numai acolo unde se bălăcește în soare, și asocierea însunătoare este cu soarele. Asta și cei care au soare în chartul lor astrologic lucrează foarte bine cu sunătoarea și cu tot ce ține de plante de soare. Și sunt zenele, la fel, astea galbene sunt plante de soare. Le vedem așa băgate în câmpii și se scaldă în soare. Și asta înseamnă că îți ajută foarte mult pielea, dar și îți aducă ce... Și lumânărica e plantă de soare? Da. Mai ales lumânărica, că ea se înalță foarte mult și o vezi numai în locurile luminoase. Sunt două tipuri de lumânărică. Am vorbit despre lumânărică? Cred Da. că nu. Da. Aici? Mhm. Pe filmare? Da. Nu când am notat în carnețel. Cred că nu. Nu știu. N-am arătat-o. Aceasta este lumânărica. Mi-aduc aminte că am vorbit. Dar mai spun o dată. Da. No. Sunt două tipuri de lumânărică, lumânărica de munte și lumânărica de câmpie. Aia de câmpie este foarte poroasă, super poroasă. Asta este mai lipicioasă. Și nu are așa mult spor, pentru că ține foarte mult umezeală și ea nu are nevoie de umezeală extra. Și este bună pentru digestie, pentru respirație, frunzele și florile pentru întărirea firului de păr. Coada calului. Aceasta este coada calului. Este cea mai veche plantă de pe fața Pământului. Ea și cu feriga. Este o plantă, ele două se înmulțesc prin spori, nu se înmulțesc prin semințe sau belgul. Și este folosită pentru urinic, tot ce ține partea aparatului urinar. Dar și pentru păr. Are foarte mult sebum. Această plantă Iarba șarpelui!
Iarba șarpelui are floricele albastre. Și în vârful floricelor albastre ies trei firicele care seamănă cu limba șarpelui când face la tine. Este o plantă care te ajută să când ai mușcăturile de șarpe. Este o antiseptică, antiinflamatoare. Când nu ai mușcături de șarpe, te ajută foarte mult în vindecarea rănilor deschise. Este un astringent foarte puternic, adică închide rana, așa, închide și o scoate din ea infecția. La orice rană? La orice rană? Cu cât e mai deschisă, cu atât e mai bună. Adică, așa, și intern pe partea respiratorie. Ai ciulinele acolo. Are o concentrație mică de silimarină față de fratele lui mare Armurarium, care are concentrația mare și Armurarium se folosește pentru ficat. Așa. Menta sălbatică. Este un calmant al aparatului digestiv, este un calmant, dar îți dă o calmitate de aia de refresh, nu de te-a băgat în fundul patului și te adoarmă. Și pentru piele, când faci ulei de mentă, e pentru a-ți da un refresh, curăță și dezinfectează pielea și îți ușurează tot organismul. E o plantă care aerează. Am vorbit despre asta? Centaurea. Am vorbit? Hai să mai zicem. Centaurea e o plantă care nu are de-a face cu ciulinul, nu are țepi, este mov, poate pentru mine fără seamănă, dar nu este la fel. Este o plantă care lucrează pe partea de respirație, dar și pe partea de digestie, pentru că este foarte amară. Noi o folosim în decoruri și în smoothie-uri, în decorurile la farfurie și le și mâncăm. Regula e tot ce e în farfurie se mănâncă. Așa, ce mai avem? Avem trifoi roșu, Așa. aici este... Trifolium pratense. Aici avem trifoiul roșu. Trei tipuri de trifoi, roșu, alb și galben. Roșu este pentru vascularizarea în zone abdomenului, îți pune sângele în mișcare și decongestionarea vaselor de sânge. Asta înseamnă că este și foarte bun pentru durerile menstruale, pentru a pune sângele în mișcare, mai ales când este o menstruă stagnantă. Sunătoarea. Trifoiul galben este pentru digestie, trifoiul alb pentru respirație. Am strâns aici ceva surpriză. Wow, cât a strâns! Ia uite ce avem pe ea, de împărțit. Este rășină de brad sau tămâia românească. Nu prea am cum să vă descriu, dar Miroase a tămâie miroase bine de tot. și este foarte lipicioasă. Este foarte lipicioasă și beneficiile vi le spune Marian. Deci o puteți folosi intern cât o unghie, asta, cât ai unghia la deget, fiecare parte, asta este proporția, pe stomacul gol, cu apă, nu ținută în gură, direct în stomac, pentru că dacă o ții în stomac, în starea asta pură, îți atacă smalțul dinților. Îți pune organismul în mișcare, te vindecă, îți calmează digestia, stomacul, ulcerațiile. Este un leac minune. Extern, pentru că cel mai des este folosit extern, în combinație cu o ceară și cu ulei, ca să-i dea o textură mai cremoasă, mai ușor de manevrat. Este folosită pentru tratarea rănilor, arsurilor, tăieturilor, fix cum vindecă ea copacul, asta ne vindecă și pe noi. Este antiseptică, antiinflamatoare, astringentă, mâncuri de Brad. Cu mugurii de brad, pe care îi cunoaștem cu toții.
Puteți folosi în ceaiuri sau în sirop. Pentru, e cunoscut, cum zice, mugurii de braț sunt cunoscuți pentru decongestionarea căilor respiratorii, în special a gâtului, a părții superioare a plămânilor, când ai tusea aia seacă sau tusea aia, bun pentru copii în special și pentru adulți. Pentru adulți este recomandat siropul de pin sau de moli, pentru că este mai puternic. Bradul este mai moale. Avem aici frunze de crenguță de zmeur. Zmeurul este aurul în cămara femeii pentru durerile menstruale, pentru menopauză, pentru postmenopauză, tot ce înseamnă de tot ce e legat de sistemul reproductiv, de tot, curăță, pune sângele în mișcare, aerează și reglează hormonal organismul. Afin. Frunzele de afin. Afinul e mai mic decât celălalt, cum îl cheamă, merișor. Ăsta e merișor. Ăsta e merișor, da. Ăsta este merișorul. Și ai luat și afin? Am și afin, prin comparație o să vedem. Ăsta este afinul. Are, E mai sus, da. uite, are frunzele mai lunguiețe și ăsta este mai rotund. Văd că amândouă cresc una lângă alta. Și stai, sigur, ăsta este afin și ăsta sunt merișoare. Nu, ăsta înalt este afinul, care are ramificațiile astea, niște articulații, și asta e pomișor. Bravo. Hai să le punem în cale. Da, asta e diferența. Unul crește boscheți și unul crește pomișor, chiar dacă toți sunt niște boscheți ei, dar dacă te uiți așa în profunzime, unul este mai sus și celălalt mai... Merișor și celălalt afin. și afin. Ăsta e pomișor, arbust mai înalt și ăsta e mai mic. Și acum ce face fiecare? Merișorul, foarte bun pentru durerile menstruale. În ceaiuri, în asta, frunzele. Fructele sunt pline de vitamina C, și afinele și merișoarele. Vitamina C, antioxidanți, minerale, complexurile de B-uri și îți dă o revigorare a organismului. De asta, în fiecare zi, este bine să mănânci 100 de grame de afine cu merișoare, proaspete. Feriga. Surpriză! Feriga, plantă medicinală. Dacă nu știați, aflați. Este cealaltă plantă, cum ziceam mai devreme, împreună cu coada calului, care sunt cele mai vechi plante de pe fața Pământului, de vremea dinozaurilor. Diferența de atunci față de acum este doar dimensiune. Atunci aveau niște dimensiuni colosale, acum s-au redus. Feriga am eu acasă, în curte plantată. Și infecțiunile sunt? Și ea se mânțește la fel, cu spori, nu se mânțește cu rădăcină, dacă e de aici și o plantezi acolo, nu-ți... Și e o diferență între feriga sălbatică și aia din comerț. Pentru că aia este adaptată și modificată genetic în așa fel încât să reziste în orice curte. Când este în prima fază de dezvoltare, este comestibilă, făcută cu unt, sotată cu unt sau cu ulei de măsline, este foarte delicioasă, dulceacă așa. Asta e în prima fază? Nu. Când este Când colăcel. aduse din pământ. Da, când este de pământ, ca o coadă de cameleon făcută Are rotundă așa. Aha, Da. aceea e prima fază. Da. Tu, brusture și captelan. Frunza de Și brusture. acum cum le deosebim? Care e brusture, care e captalan? Brusturele are formă de inimă Și e mai mic? și este cel mai mare. Ăsta Ăla. este brusturele. Da.
și este antiinflamator, antiseptic. Rădăcina de brusture se folosește cel mai mult. Frunzele, de fapt, când ai dureri articulare, de reumatism, e foarte bun în remediile reumatice. Îți pui pe încheietură, îți faci o cataplasmă și o lași 24 de ore să tragă acolo. Și inflamația de articulație s-a dus pe umăr, pe tot. Rădăcina la fel. Cremele cu brusture sunt renumite pentru varice, pentru durerile articulare, pentru durerile de oase. Dar și pentru scalp poți să faci tinctură. Poate fi confundată ușor? Poate fi cu captalanul, cu frunza cealaltă. Asta poate crește, captalanul poate crește de dimensiunea asta a brusturelui? Da, poate să ajungă atât. Dacă brusturele poate să ajungă de 10 ori mai mare de atât. Te uiți la ramificații și la tulpina. Vezi cum sunt. Unele sunt, asta e în formă de inimă, celălalt e în formă de evantai. Ok. Evantaiul, captalanul și brusturele, inima. Și brusturele astea le trage varicele sau nu mai ameliorează? Le ameliorează ca să retragi varicele în funcție de cât de avansate sunt. Lucrezi cu frunze, îți faci o cremă din castan, frunză de vie, colții babei, brusture, arnică, sunt mai multe plante care te ajută. Un mix, da. Și masezi 15 minute pe picioare, de jos în sus, foarte, foarte blând. Foarte blând. Așa. Din captalan, în prima fază, este medicinal, o să-l folosești, este plin de vitamine și te ajută la asta. Da. E prima fază? Nu, este ultima fază asta. Și din asta după aceea poți să faci, pui la murat și faci frunzele ca de sarmale. Și înfășori ca și sarmale în frunze de captalan, sunt foarte bune. Am vorbit despre această Despre ciuline? ciulină, am vorbit? Nu doar am scris. Ok. Ce mai avem? Mai avem? Brâu de mentă sălbatică, plămânică. Sânzine, astea stai. Tăti. Ăsta este captalan. Da. Îți dai seama și după... Aici este mov tot timpul, te vezi că se duce. Captalanul e mov. Da, are culoarea asta, mă. Vezi aici? Da. Asta este mare. Și nu va fi niciodată mov. Da. Și are Altă textură, da. Da. El are un mov micuț, dar nu e... Aici este mov. Gata? Da, mulțumim, Marian. Să vă fie de folos. Să ne fie de folos. Mulțumim.